Aici este partea de finalitate a unei ramuri secundare. Întotdeauna când ajungeți în această zonă, dumneavoastră vă uitați de la partea de sfârșit a ei pe tot cuprinsul ei până unde se prinde de ramura mamă, da? Și o caracterizați și spuneți, aici avem o nuielușă, adică un element de rodire propriu-zis, adică ne face fructe anul acesta, pentru că avem mugure florifer în vârf. De asemenea, în partea aceasta, la fel avem o nuielușă, mugure florifer în vârf, iar pe structura lor întâlnim muguri vegetativi, care ne dau frunzele necesare ca să țină fructul. În cazul de față vorbim la măr, dar este valabil și la păr și la toate sămânțoasele. Mergând mai departe pe ea, vom vedea că în partea aceasta și în partea aceasta avem pinte. Da? Acestea sunt elemente scurte, până 3 cm, cu fructificare anul viitor. Adică din ei va da naștere ori o țăpușă, ori un alt element și va fructifica anul viitor. Adică nu au muguri floriferi. După aceea avem din nou o țăpușă. Aici avem iarăși măr anul acesta. Da? Mergem pe cuprinsul ei și mai găsim o nuielușă, la fel fructifică anul acesta, o țăpușă, o nuielușă, o țăpușă. Deci noi avem măr aici, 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 da? Avem măr și aici, avem măr și aici. Și asta este partea de final. Dacă ne uităm bine la direcțiile de creștere, o să observăm că aceasta are o direcție de creștere undeva unde nu ne deranjează. O să observăm că este o distanță destul de mare între aceasta și cea de sus, da? Și pe noi ne interesează să normăm rodul, dar totodată să și prelungim sau să facem o finalitate în această zonă. Ne vom lega de ambele ramuri, pentru că, spre deosebire de aceasta, unde se termină cu nuielușă, aici nu avem mugure florifer, aici avem mozmicea. În schimb, avem o altă nuielușă cu încărcătură de rod aici. Și mai avem o țăpușă aici. Deci avem fructe și în această zonă. Dar dacă ne uităm, aceasta este puțin mai bogată, aceasta este puțin mai slabă ca încărcătură. Revenind, în această zonă este corect să o lăsăm pe aceasta care crește vertical și îți va da impresia că este un lăstar de tip lacom și să nu intervenim sub nicio formă asupra ei. Este o formă corectă. În schimb, eu, având în vedere că am încărcătură destul de mare de rod, caut să prelungesc această ramură secundară și vin și elimin această nuielușă la inel. Știu că am spus de foarte multe ori că nu avem voie să le eliminăm, dar excepția, și de asta fac acest material, este în finalitatea acestor ramuri. În aceste părți unde se termină, avem dreptul să scurtăm sau să eliminăm. Astfel eu am făcut o normare a rodului, am reglat oarecum creșterea care îți ducea vertical și urma să dea în altă cracă mai sus, dar totodată am făcut și o prelungire a acestei ramuri care vine dintr-o ramură mamă. Deci eu îmi voi continua aici creșterea. Ea va garnisi cu rod, va dezvolta elemente vegetative și anul acesta este singura intervenție care o fac aici. Dar am ținut cont de cea de sus, pentru că acolo am o parte care se termină cu ozmicea și mai am acest element de fructificare, această nuielușă, dar care n-a crescut de vigoarea acesteia de aici. În schimb, eu vin pe toată structura ei și identific un mugure care mi se duce într-o direcție total opusă și nu mi se duce într-o direcție aici care să mi-o umbrească pe aceasta. Și de aceea am găsit un mugure pe această parte, da? O țăpușă care fructifică, este element de rodire, nu știu dacă se vede foarte bine, uitați-l aici, și eu în momentul acesta vin și fac o scurtare. Făcând o scurtare, fac și o tăiere de trecere și astfel, dacă observați, voi avea rod aici și direcție de creștere în acea parte, pentru că aici îmi va da o bursă de rod și bursa de rod se va prelungi pentru dezvoltarea unei vetre, iar această nuielușă îmi va garnisi doar pe această structură, ea nu se va duce mult mai sus. În schimb, se vor duce elementele vegetale. Și astfel eu am creat un echilibru între cele două, în care aceea nu mi-o umbrește pe aceasta, direcția de creștere la aceea se va duce într-o parte în care îmi convine, iar încărcătura de rod este una corectă, putând să-mi susțină în total aceste ramuri. Adică merele mele de aici vor fi unele care ramurile respective le vor putea susține. Și astfel
v-am arătat un exemplu de lucru în partea de finalitate a unei ramuri secundare. Dacă ne uităm mai bine, o să vedem că pe structura ei, undeva, ea se prinde de ramura mamă, acolo, și mai avem un element de rodire în acel cap, acolo unde nu ne atingem sub nicio formă de el. Dar particularitățile fiecărui părți terminale în parte sunt diferite. Acolo avem un exemplu. Dar ideea de principiu de a observa ceea ce se întâmplă este cea mai importantă, pentru că altfel noi nu putem gestiona exact partea de umbrire, partea de fructificare și partea de vegetație. Am încercat pe cât posibil să vă explic despre ce este vorba și să vă creez o imagine la care trebuie și dumneavoastră să fiți atenți. Ca ramura să poată să susțină rodul, direcțiile de creștere viitoare să nu vă creeze conflict anul viitor și după aceea să fi consumat seva pomului degeaba, fructele să fie normate bine, să fie de calitate și astfel să gestionăm o ramură secundară care vine în prelungire, pentru că noi între timp vom interveni și în vetrele vechi de rod. Și acolo, în acel caz, este între singurele situații în care noi putem să umblăm la orice element, fie că vorbim de rodire propriu-zisă, fie că vorbim despre rodire, despre pererodire. Adică, indiferent de elementele pe care le avem acolo, acolo este permis să umblăm și să scurtăm. La fel cum v-am spus că în un coronament este permis să umblăm la aceste elemente atunci când facem răriri sau rezolvăm acele conflicte. Degeaba avem două noiușe și trebuie să le păstrăm pe amândouă dacă ele vor urmea să se ciocnească. Una dintre ele trebuie să pice. Cam asta este imaginea de ansamblu în părțile de finalitate ale șarpantelor. Dar trebuie să țineți cont că, indiferent de situație, noi trebuie să creăm un echilibru între partea de vegetație, adică partea de frunză din pom, indiferent de specie sau soi, și partea de fructificare. Pentru că pentru un singur fruct sunt nevoie de până la 60-70 de frunze. Toate acele frunze hrănesc doar fructul, dar totodată noi mai avem nevoie de parte de vegetație care să ne țină și să ne poată întreține funcțiile fiziologice ale pomului. Pomul respiră, pomul sintetizează, are un sistem al lui. Este mai simplu sau mai complex, nu știu cum să-l definesc, dar fiecare organism viu are un sistem, iar toate funcțiile lui, organele interne, să spunem așa, care procesează tot ceea ce trage din pământ și generează creierul pomului, este de fapt și de drept în frunze. Și sunt foarte multe situații în care ați văzut acei bonsai, acei pomi extraordinar de frumoși lăsați doar în vârfuri, de partea de schelet atât de frumoasă, atât de bine creată, și în vârf are niște muieluși și niște zmicele. Restul el este chiar. Păi pomul acela este unul sufocat și de aceea încep să intervină creșteri masive, pentru că pomul se grăbește să respire, pentru că simte că moare, simte că nu mai poate. Și de aceea este foarte important ca noi să ne dăm în așa fel încât să avem, atât în interiorul coronamentului, cât și în părțile de finalitate, un echilibru între partea de fructificare și partea de vegetație. Dar, mai ales pe noi ne interesează ca fructele să fie în soare, să fie în locuri în care pot absorbi această radiație și putem să lăsăm în interiorul coronamentului mai multă parte vegetativă. Dar totodată este foarte important să avem elemente structurale de rod chiar și în interiorul coronamentului. Nu să-l chelim, nu să-l lăsăm să vedem doar acel schelet și partea de fructificare să fie în aceste părți finale. Eu aș fi de părere că, și v-am spus de fiecare dată, că tăierile de intensivă n-au nicio legătură cu tăierile de sustenabilitate pe care le facem în grădinile noastre. Pentru că în intensivă se practică acele tăieri pentru a fructifica cât mai mare, cât mai frumos, ca să-și vândă produsele, dar totodată acolo sunt foarte mult tratați pomii respectivi. Fiind tratați 14-20 de tratamente, sezonul ploios și așa mai departe, păi nu interesează ce mâncați dumneavoastră, păi interesează să nu piardă producția și să aibă ce să vândă. Pentru că, așa cum am mai spus de altă dată, în principal merele acelea care vin sau fructele care vin în intensive poți să le folosești sub formă de bibelou. Dacă le pui lângă un televizor sau lângă ceva, cum era peștele la vechi, va sta și mărul acolo vreo 7 luni. Se va stafidi, dar nu se va strica, nu se va întâmpla nimic cu ea. Nu, pe noi ne interesează merele care mai găsim cât o larvă, ne interesează mărul care mai face un pic de boală, dar care este natural. Și de aceea este foarte important în grădinăritul acesta bio să avem grijă oarecum cum gestionăm coronamentul pomului, astfel încât noi să facem o structură bună a acestuia, un echilibru în el, dar să-i stimulăm imunitatea și să-l facem puternic. Ați văzut, orice om sau orice vietate care mănâncă bine și care are toate membrele și care are tot ce-i trebuie lui și sistemul lui funcționează, este unul puternic. Dar
Gândiți-vă ce ar însemna să luăm toată partea vegetativă a unui pom, să-i lăsăm doar acolo în cap undeva. Este ca și cum ar avea o funcție cu un singur plămân. Nu poate să alerge prea tare pentru că nu merge. Referitor la stropiri, știți foarte bine că am încurajat stropirile bio în grădinile noastre. Cei care nu știți, am scris o carte, 101 metode bio pentru casă și grădină, vă ajută foarte mult în partea de legumicultură, vă ajută foarte mult în partea de pomicultură, substanțe bio care nu vă costă nimic, din plante, din macerate, cu ce aveți la îndemână, puteți stropi pomii, aveți și metodele pe care să le aplicați și în grădină, și în casă, și pe peste tot, vă ajută, puteți să aveți cultură bio 100%. Cei care vreți să stropiți chimic, aveți indicații pe canalul meu în videoclipurile anterioare despre ce este vorba. Așa că mare grijă cum tăiați și, cel puțin în partea de finalitate, aveți îndrumările pe care vi le-am dat și știți ce aveți de făcut, iar în materialul următor vom relua procesul și vom da cu totul al casă. Iar până atunci eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!